Bună seara, doamnelor și domnilor! Ca de obicei, la această oră ne întâlnim cu oamenii de lângă noi, sau mai bine zis, ne reîntâlnim cu oamenii de lângă noi. V-am obișnuit până acum cu oameni de artă, cu oameni care lucrează în domeniul artelor vizuale. În seara aceasta am plăcerea să-l am alături de mine, sau mai bine zis, am plăcerea să fiu în vizită la domnul Codruț Constantinescu. Cine este domnul Codruț Constantinescu? Un tânăr scriitor, aș putea spune, dar ca să vă lămuresc sau ca să înțelegeți mai bine, am să citesc din propriul CV, apărut în cartea A trăi pentru a citi, autor, bineînțeles, Codruț Constantinescu. Este vorba despre cărți, istorii și portrete. Iată cum se autodefinește. Este consilier pentru afaceri europene în cadrul prefecturii Prahova. A absolvit facultatea de istorie a Universității București și a urmat cursuri la The International People's College Helsingborg în Danemarca în perioada august-decembrie 2000. Are un masterat în studii europene, orientarea este cultură și societate, în cadrul Institutului European al Universității din Geneva între anii 2001 și 2003. A colaborat și colaborează cu numeroase reviste și ziare din România. În plus, domnul Codruț Constantinescu publică foarte multe articole în revista Nouă, care apare la Câmpina, revista Nouă fiind o urmare a publicației cu același nume pe care a creat-o ilustru om de știință HD. De fapt, motivul acestei întâlniri este cu totul altul. Sunteți, bine ați venit, domnule Constantinescu, în primul rând în emisiunea noastră și haideți să vedem, să intrăm puțin într-o polemică mai puțin obișnuită. Aveți o carte care se numește A trăi pentru a citi. Ce înseamnă astăzi cultura scrisă? Ce înseamnă astăzi cultura scrisă și cât de apreciată este în rândul românilor de toate categoriile? În primul rând, sunt fericit să vă am aici la mine acasă. Întrebarea dumneavoastră este foarte amplă și aparent am putea considera că această cultură scrisă nu mai are niciun viitor și chiar nu are niciun prezent, pentru că vedem foarte bine cum descrește numărul celor care citesc. Ați spus aparent. Îmi permit aparent. să vă întrerup, ați spus aparent. De ce aparent și nu în realitate? Aparent pentru că eu consider că această cultură scrisă tot timpul a fost destinată unui public restrâns. Am avut iluzia până de curând că înainte de 89 cultura scrisă avea o extraordinară difuziune în rândul populației. Asta o știm foarte bine, se datora faptului că nu existau alte mijloace de divertisment. Din această cauză, cărțile erau un fel de distracția favorită a românilor, pentru că nu găseau alte modalități de a se defula. Știm bine cum se vindeau cărțile înainte de 89 și în continuare trăim cu această iluzie că, de fapt, cartea ar trebui să se vândă și să se citească foarte mult. Aș avea o întrebare aici. Ați spus cum se vindeau cărțile înainte de 89. Înainte de 89 cărțile se vindeau și pe sub mână. Știu foarte bine. Și totuși, de ce ați apreciat că, în general, cartea ar fi o distracție? Este oare cartea chiar o distracție sau ar trebui să fie o necesitate? Un izvor de cultură? Cartea poate să fie o distracție și în același timp, evident, este un izvor de cultură. Prin intermediul cărții se transmite cunoașterea oamenilor. Însă, vedeți dumneavoastră, acum trăim niște vremuri cu totul altele față de acum 100 de ani sau acum 200 de ani sau 300 de ani. De aceea, cartea este într-o competiție teribilă cu celelalte mijloace de difuziune, mai ales mijloacele electronice. Dar, bineînțeles, cartea trebuie să aibă viitor și mai ales în rândul celor care iubesc cultura și iubesc un alt fel de a se raporta la trecut. Pentru că, până la urmă, mijloacele electronice, internetul, eu știu, DVD-urile sau toată această cultură electronică nu poate suplini plăcerea de a citi, care este, până la urmă, o plăcere singulară. Te afli singur în fața unei cărți, în fața unei povești. Sunteți un scriitor tânăr, aș putea spune, la vârsta dumneavoastră, totuși, la cei 32 de ani deja ați publicat 4 volume. 4 volume pe care le am în mână, 4 volume cu niște titluri deosebit de incitante. 4 volume pline de înțelepciune care, iată, uneori depășește vârsta despre care vorbim. Ce v-a atras, ce v-a determinat să scrieți? E o aventură. Eu cred că e vorba de o aventură.
Dumneavoastră chiar definiți cartea ca un mod, sau eu știu, ca un mijloc de distracție. Și totuși scrieți. De ce? Ce vă împinge să faceți acest lucru? Scriu pentru că eu cred foarte mult în scris. Probabil că multă lume se naște cu un anumit talent. Tenismenii se nasc cu acest talent sau sportivii și așa mai departe. Cred că m-am născut cu această vocație de a scrie. Acum, evident, nu pot să spun eu cum scriu, însă simt necesitatea de a transmite ceea ce simt, ceea ce văd, observațiile mele, criticile mele. De asemenea, am abordat o paletă largă de subiecte în cărțile mele, nu m-am rezumat doar la un anumit aspect. Trăind 2 ani de zile în Occident, am strâns articole pe care le-am publicat despre viața în Occident și am publicat prima carte, Haihui în Occident. Este foarte interesant titlul, într-adevăr. Dar și celelalte titluri sunt interesante. Mă uit în CV-ul dumneavoastră și văd că ați absolvit, de fapt, facultatea de istorie a Universității. Da, am avut o încercare de a face facultatea de drept, însă nu am reușit să o termin, pentru că nu mi-a plăcut deloc dreptul, chiar dacă am fost împins de la spate de către familie să fac dreptul, pentru că dreptul teoretic asigura prosperitate materială în anii 95-96, atunci când am terminat liceul. Și era o cale sigură către o anumită siguranță financiară. Însă sufletul meu a fost întotdeauna către partea umanistă a cunoașterii și de aceea, după 2 ani de zile de chinuri urmând cursurile facultății, am renunțat și am pornit către facultatea de istorie pe care am absolvit-o în 2000. De acord cu dumneavoastră și totuși, iar am o nelămurire. Ați absolvit facultatea de istorie și totuși scrieți cu, aveți niște titluri foarte, cum să spun, foarte interesante și ușor diferite de istorie. Mă refer la ultima dumneavoastră publicație, A trăi pentru a citi. Da. Nu are nicio legătură cu istoria. Însă dumneavoastră ați uitat că cea de-a doua carte se referă la Irlanda și la istoria Irlandei, studii irlandeze. Este una dintre ele, dar mai am una, Haihui prin Occident, și cel mai mult îmi place acest titlu. Enervări sau despre bucuria de a trăi în România. Este vorba de România de azi. Da. Despre România de azi. Într-adevăr, ce nu se poate spune despre România de azi? Și ziua de astăzi va deveni în curând istorie. Dar aici sunt de fapt niște constatări de ale dumneavoastră, niște adnotări de ale dumneavoastră, constatări la momentul respectiv. Nu știu, și bineînțeles niște gândiri, niște trăiri ale dumneavoastră. Istoria, nu știu dacă se poate... Istoria este o știință exactă. Nu știu dacă se referă exact la trăiri. Totuși, dumneavoastră îmbinați istoria cu literatura. Iată că literatura vă domină. Dincolo de istorie vă domină literatura. N-ați avut niciodată ideea de a urma cursurile facultății de filologie? Cred că mi-a trecut prin gând acum câțiva ani, dar pe de altă parte, pentru a scrie nu trebuie neapărat să urmez cursurile facultății de litere. Absolut de acord, dar mă gândeam așa dacă nu v-ați fi dorit o carieră în domeniu. Eu am această carieră în domeniu, am încercat și de când am început să scriu din 1997, construiesc la această carieră după puterile mele și după ce posibilități să ivesc. Și de aceea consider că este normal să scrii fără să fi urmat cursurile de specialitate. Pe de altă parte, uitați că și orice istoric se raportează la prezent. Istoricul trăiește în prezent. Chiar dacă, teoretic, ar trebui să scrie despre trecut, să se vârească în arhive. Nu m-am referit la acest lucru, faptul că istoricul trebuie să observe și prezentul. De fapt, istoricii sunt cei care vor prezenta mai târziu filele de istorie prin care a trecut acel popor, acea comunitate la un moment dat. Datorită lor avem în continuare date și, eu știu, anumite dovezi scrise despre ceea ce s-a întâmplat la un moment dat într-un anumit timp. Ce aș vrea să vă mai întreb este următorul lucru. Ce simțiți? Cum apare această dorință de a scrie sau această necesitate? Este o dorință de a comunica cu semenii mei, o dorință de a